vreau să mă uit la Buhnici cu Liliana Cristea. George Buhnici și Liliana Cristea. Cred că domnul George încearcă să-și mai spele un pic din rușine. Deci este un podcast denumit Ce este un bărbat? Discuția aceea despre bani și sex cu Liliana Cristea. Cine e Liliana Cristea? A, uite. Liliana Cristea, cabinet individual de psihologie. Misiunea. Misiunea mea de expert în finanțe... Nu. Bă, coaie, dacă mai văd un psiholog, îmi cer scuze. Femeia asta probabil că are studii, probabil că are, dar cu tot respectul. Ce treabă are psihologia cu făcută de bani? Nu te supăra pe mine. Misiunea mea de expert în finanțe comportamentale. Aha, sunt emotional currency. Deci misiunea mea de expert în finanțe comportamentale este aceea de a te ajuta să-ți schimbi relația cu banii, să-ți dezvolți domeniul financiar al vieții și să-ți crești business-ul la următorul nivel prin strategii practice și metode testate care și-au dovedit eficiența. Nu cred că are studii la prima vedere? Păi are cabinet, n-are cum să n-aibă studii dacă are cabinet. Are cabinet individual de psihologie, n-auzi? Cabinet individual, uite, scrie aici. Individual. Licențiat în Compassionate Inquiry de la Gabor Mate. Alo? Salut! Liliana Cristea. Stai, intrăm pe LinkedIn. LinkedIn. Cabinet. LinkedIn. Psiholog. Cabinet individual, nu știu ce. Experience psiholog. Nimic altceva. A, uite, kit antițeapă la terapie. Cum putem verifica dacă terapeuții noștri sunt terapeuți pe bune și ce facem dacă descoperim că ne-a luat țeapă? Cum știu că e pe bune? Psihologii și psihoterapeuții acreditați de Colegiul Psihologilor din România au un cod personal unic și figurează în registrul unic al psihologilor, care e downloadabil pe site-ul colegiului. Oh, let's go! Ia mână, ia! Și unde e ăla? A, da mă, uite că are cod. Are cod. Să caut codul aici, nu? Așa, aici s-ar putea să fie. Vezi că aici s-ar putea să fie. 10B, nu știu ce. A, l-a găsit. Cristea Liliana. Ok, hai că e totuși. Hai că totuși e. Stai așa că nu vedeți de mine. Să vă arăt și vouă. Uite, hai că totuși e. 767, Cristea Liliana, nu știu ce. Ok, hai, gata, ne-am mai liniștit. Comisia de Psihologie Clinică și... Așa. Aprobat. Are toate competențele conform treptei de specializare. E ea acolo, psihoterapie integrativă, cum a zis, da? Acum, nu știu, aici eu văd doar una. Nu știu toate astea alte, dar mă rog, nu știu astea, psihologie financiară. Hai că e legită, ok. Dar cu această ocazie, nu-i așa, am aflat cu toții o lecție foarte importantă și anume că oamenii ăștia trebuie întotdeauna verificați. Măcar să... le fi dat cineva un cod sau cineva să le fi atestat competențele, măcar nu să existe un soi de certificare a competențelor la nivel de structuri competente. Nu știu, am făcut o supă de cuvinte. Pentru orice eventualitate, pentru cei care se uită, o să vă zic de la început că o să vorbim despre intimitate. Da. Și deși legal este să nu intri în subiecte de genul ăsta decât la 18 ani, eu să-l marchez pentru 18, din... Chiar e o lege care ți interzice să discuți astfel de subiecte cu minori? Nu bagă de la anul educație sexuală în școli și alte? De când e ilegal să vorbești despre sex cu minori? Nu știu ce. Ok, în fine. Poate era pe vremea lui. Păcate, în realitate, în lumea concretă, din câte am înțeles eu, viața sexuală începe la 12 ani mai nou în România. Nu. Neoficial. Neoficial, dar nu pot să fiu de acord cu direcția. Da, normal că nu pot să fi, nu e vorba de a fi de acord, dar acum ideea e că eu nu încerc să încurajez pe nimeni și să, pur și simplu spun că pe mine mă înfioară, pentru că, bă, cum știam, motive să fiu speriat de această chestie. Dar, începem, am ceva pentru tine, fac un placement la început. Nu, șpăguța la podcast, șpăguța, Doamne, ceva mai românesc decât să-ți vină invitatul la podcast și să-i dai un cartuș de țigări și un pachet de cafea? Asta este cutia noastră specială de la GB. Și ai un cadou aici. Mulțumesc! Și ți-am dat un tricou cu Bitcoin pe măsura ta. No! Tricou cu Bitcoin! Golce Babana, da? De la GB, de la Golce Babana. Ca să nu ți-l poată lua... Da. Băiatul din imaginea alăturată. Înțeleg. Și un cablu care îți poate încărca două chestii de iPhone și un USB-C. Super. Ți-am dat un tricou
Că poate n-aveai și un cablu, că poate n-aveai nici cu ce să-ți încarci telefonul. Deci exact ce aveam nevoie. Sper că te-am cu fericită măcar cu atâta da, lucru. Pentru că fericit. Acum urmează să... Măi, a pus-o să zică că e exact ce avea nevoie. Vorbim despre subiectul ăsta și mie mi-e un pic frică să intru în subiectul ăsta, spun sincer. M-am gândit pe toate părțile, am luat toată... Tu ai fost foarte drăguță când ai zis că e... E cum zice omul ăsta încet. Hai, dă-o, dracu! Să mor tu, că era exact ce aveai nevoie. Dar tu ai propus data trecută să vorbim despre asta și pe aia m-am gândit mai multe ori. Generația tânără, spre exemplu, are parte de mai puțină intimitate aproape ca oricând. Oamenii foarte tineri, spre exemplu 18-24, în studiul respectiv pe care l-am arătat în Curiosity la un moment dat, nu au avut un partener intim în ultimul an. Unul dintre ei. Pentru că nu sunt învățați, nu se discută despre ce implică înainte să se întâmple actul sexual, ce implică relația, cum se formează relația, cum formezi conexiunea, cum ajungi la intimitate. Nu, îi vibrează telefonul lui George Buhnici. Îi tot vibrează telefonul și nu zice nimeni. Băi, George, închide drea cu telefonul ăla că ești la podcast. Și atunci, sigur că mulți dintre ei... Ori au o practică artificială, da, în lipsa conexiunii, doar actul biologic nu poate fi numit un act sexual complet, dacă nu există emoția respectivă și faci doar comportamentul, da, comportamentul corpului, nu există nici componenta chimică care să o trăiască corpul, prin care corpul se regenerează, prin care corpul întinerește, da? Apropo, ca să nu știai, atunci când se produce un orgasm, corpul tău întinerește, da? El consideră în momentul respectiv că este în direcția procreării și atunci ce se întâmplă? El știe că are nevoie de tinerețe ca să poată crește un copil. Vă rog să vă uitați foarte atent la tenul meu perfect. Și să-mi spuneți. Ok, mă scuzați. Iar la... Dar cumva pe principiul ăsta, adică practic am descoperit fântâna tinereții, elixirul vieții, asta era all along, așa a supraviețuit Henry Kissinger până la vârsta de 100 de ani, voi folosi această informație despre sex într-un mod inteligent. E, asta am și făcut, ce pot să fac? Dodoașca ne ține tineri. Oh, Doamne, ok, bine, mulțumim, ce pot să zic, așa o fi, na, ce să zic? Deci mecanismul... Nu știu care e sursa pentru chestia asta, sunt foarte curios cum anume a fost documentat și dovedit științific acest statement foarte outlandish. Este mult mai complex de atât, în caz că nu știai asta. Dacă este bun pe partea asta așadar de tinerețe, este bun și pentru partea de spiritualitate, este bun și pentru fitness. Îți menține corpul tânăr, e normal. Normal că e bun. Dar cu toate astea, tot mai puțin oameni au parte de astfel de intimitate și de intimitate legată de spiritualitate, de iubire. Hai să spunem pe șleau. Ai nevoie de iubire. Adică una e sexul, alta e dragostea. Da. Depinde cum privești lucrurile astea. Se întrepătrund cele două. Nu pot exista. Iubirea nu se poate naște în absența sexului și nici sexul nu poate exista în absența iubirii. Da? Iubirea de cuplu, mă refer. Mă rog. De cuplu. Dar hai să lăsăm cuplul un pic mai în partea a doua. Hai să începem să plecăm cam de pe la începuturi. Pentru că noi trăiam cu impresia asta că în adolescență, în tinerețe, toți suntem ca iepurii. Aparent... Ce suntem? A, ca iepurii. Nu prea mai este așa. A. Și sunt curios în legătură cu chestia asta. Cum am ajuns în punctul în care noi credeam că noi eram obsedați noi în tinerețe, dar acum... Acest comportament în această direcție scade. Scade interesul pentru actul în sine, scade spiritualitatea, scade dragostea, cantitatea de dragoste liberă în atmosferă. Ce se întâmplă? Cred că e o confuzie cu privire la energia masculină și feminină. Sunt foarte multe discuții de gender type. De exemplu, da. Pe vremea noastră era clar că bărbatul trebuie să se comporte ca un bărbat, deci prin urmare... Stați. Țineți-vă bine de scaun că începe. Unul dintre actele vânătorii este să găsească o parteneră, dar în ziua de astăzi nu mai există acea noțiune concretă. Adică e... Cum adică nu mai există acea noțiune concretă? Vă rog eu frumos să-mi explicați cum nu mai există noțiunea concretă de f*** între tineri în ziua de azi. Vă rog eu să-mi explicați.
Mă, ăștia sunt oamenii care își iau de la Consiliul Psihologilor din România și iau acreditări? Asta zic ei? Sunt energia mea masculină. Am vânat niște cartofi prăjiți, da, exact. E undeva între, trebuie să-și aleagă. Sunt foarte mulți bărbați care vorbesc despre energia feminină și cum o integrează, lucruri foarte reale. Adică când a adus eu în partea asta de anima și animus, energie feminină și energie masculină, asta într-adevăr se află în fiecare dintre noi. Doar că predominant la bărbat trebuie să fie energia masculină și predominant la femeie trebuie să își păstreze energia feminină. Doar că societatea în ziua de astăzi nu mai este foarte clar delimitată, având în vedere că și femeia și bărbatul se consideră a fi la egalitate, să zicem, da, unul dintre curentele moderne. Foarte frumos, dar vedeți dumneavoastră, doamna psiholog, putem totuși, ok, vorbim de energie masculină, feminină, bărbatul tare, puternic, face, drege, femeia, blândă, diafană, nu face, nu drege, stă acasă. Putem să vedem cum acest, că de fapt asta e chestia, de fapt, energie masculină și feminină is just a whistleblow pentru just straight up fucking misogyny, just straight the fuck up când cineva vrea să zică chestii misogine sau sexiste sau whatever și e teamă să nu fie cancelat pe internet, zice energie masculină sau feminină. Dar chiar și așa, dacă avem discuția asta, putem vedea toate felurile în care energia feminină înseamnă de fapt să nu ai autonomie, să nu ai libertate, să nu ai, da, o viață demnă, conformă cu Declarația Universală a Drepturilor Omului, gen. Animus nu era din Assassin's Creed? Stați că chiar de curând am citit ceva. Stați așa, că chiar de curând eu mai citesc. Alfred Adler face parte din, nu știu cum să-i zic, triumviratul psihologiei moderne, acolo sus cu Jung și cu Freud. Cumva, din ce am reușit eu să înțeleg, Freud zice că tot ce faci este pentru că vrei să faci dulce dragoste cu propria ta mamă. Freud zice că ce faci tu e ce visezi și whatever, alte chestii pe care le-a furat de la culturi indigene de pe alte continente. Și ăsta, Adler, zice că tot ce faci e că vrei să obții un anumit sentiment de superioritate față de seamănul tău. Gen. E cumva asta e lentila prin care analizează el lucrurile, dar a fost un pasaj foarte interesant pe tema asta pe care sper eu că îl găsesc. Relațiile dintre sexe, prejudecata inferiorității femei, oare ăsta era? Mamă, ar trebui să citesc tot ăsta ca să găsesc pasajul. Deci este un întreg capitol în cartea asta în care vorbește despre relațiile dintre sexe și analizează cumva aceste relații din perspectiva lui personală proprie a dorinței pentru superioritate. Și foarte interesant, mă rog, era la un moment dat, dar sper că ăsta e pasajul, felul în care descrie perfect cum se întâmplă treburile. Deci zice, într-o justificare a hegemoniei sale, pentru că el a stabilit foarte clar chestia asta până acum, într-adevăr există un caracter hegemonic al tuturor lucrurilor care vin odată cu a fi bărbat. Bărbatul este puternic, nu știu ce, bla bla bla, femeia este vai morții. Asta e ceva foarte important de băgat la cap. Deci, într-o justificare a hegemoniei sale, în afară de argumentul potrivit căruia situația sa provine de la natură, în favoarea bărbatului se mai invocă ideea că femeia ar fi o ființă inferioară. Această idee este atât de larg răspândită încât apare ca un bun comun al umanității. La aceasta se asociază o anumită neliniște a bărbatului care s-ar putea trage încă de pe timpul luptei împotriva matriarhatului, când într-adevăr femeia reprezenta pentru bărbat un motiv de îngrijorare. În istorie și literatură descoperim mereu referiri de acest fel. Un scriitor latin bunăoară spune: Mulier est hominis confusio. Cum e asta traducerea? Că n-am chef să dau până în spate. Femeia este, whatever, omul confuz. La sinodurile bisericii s-a discutat aprins dacă femeia are suflet, iar în tratatele învățaților s-a pus problema dacă ea este sau nu o ființă omenească. Credința iluzorie în vrăjitorie, secole de-a rândul, cu a sa ardere pe ruga vrăjitoarelor, oferă o tristă mărturie despre aberațiile, enorma nesiguranță și confuzia care domneau pe atunci în această privință. Adesea, femeia era socotită pricina
originea tuturor nenorocirilor, ca în povestea biblică a păcatului originar sau ca în Iliada lui Homer, unde se povestește cum a fost de ajuns să intervină o femeie pentru ca popoare întregi să cadă în dezastru. Tot căcatul ăsta cu Elena din Troia. Elena din Troia în sus, în jos, numai asta, că i-auzi și pe ăștia vorbind. Că femeia, gen, ai înțeles, femeia, domnule, ea este un premiu. Un premiu care duce bărbatul la derizoriu, la război, la căcaturile astea, le urăz din tot sufletul. Legende și basme din toate timpurile vorbesc despre inferioritatea morală a femeii, despre perversitatea, răutatea, prefăcătoria, inconstanța, și astea sunt iarăși niște lucruri foarte interesant de observat, că nu există în definiția unor astfel de oameni a ceea ce înseamnă energia feminină. Dar foarte multă lume, când se gândește la energie feminină, din păcate, pentru că asta e lumea în care trăim, se gândește la perversitate, răutate, prefăcătorie, inconstanță și neseriozitate. Ușurătatea feminină a fost chiar luată ca argument în fundamentarea unor legi. Tot așa, femeia a fost subapreciată în ceea ce privește rezistența, destoinicia și randamentul ei. Atenție mare! La toate popoarele, zicalele, anecdotele și proverbele sunt saturate de critici înjositoare la adresa femeii, împutându-i se arțagul, nepunctualitatea, orizontul limitat, prostia, minte scurtă, haine lungi, ai înțeles? S-a făcut uz de o nemaipomenită ingeniozitate ca să se dovedească inferioritatea femeii, iar rândurile misoginilor, ne gândim la Strindberg, Moebius, Schopenhauer și Weininger, au fost îngroșate de un număr deloc neglijabil de femei care în resemnarea lor au împărtășit concepția despre inferioritatea femeii și rolul secundar ce îi revine. Adică exact ce vedem acum, exact ce vedem acum. Toată lumea asta, în jurul tău, în continuare, chiar dacă, din fericire, trăim totuși în niște vremuri în care încercăm să destabilizăm aceste mituri absolut imbecile. Chiar dacă se întâmplă chestia asta acum, totuși există o foarte mare moștenire a milenii întregi de patriarhat și, da, hegemonie a energiei masculine, ca să zic așa. Eu cred că asta se întâmplă acum, cred că există rezistență pentru această încercare a progresismului contemporan de a destabiliza acest mit al heteronormativității. Rezistența există tocmai pentru că există o atât de lungă istorie de căcat de ăsta. Comparându-se rezultatele la testele de aptitudini, s-a constatat că pentru anumite materii, de exemplu matematica, mai dotați se dovedesc băieții, pe când pentru altele, ca de exemplu studiul limbilor, mai apte se arată fetele. S-a demonstrat că de fapt băieții au un plus de înzestrare față de fete la acele obiecte de studiu care pregătesc pentru profesiunile masculine. Dar faptul acesta numai în aparență pledează pentru dotarea lor superioară. Atenție! Aviz amatorilor, în speța Andrei Cosmin. Deci faptul acesta atestă numai în aparență dotarea lor superioară. Dacă examinăm mai îndeaproape situația fetelor, rezultă că afirmațiile privind slaba capacitate a femeii sunt născociri, o minciună cu o mască de adevăr. O fată aude zi de zi la fiecare pas pe toate tonurile, repetându-se că ființele de sexul ei sunt incapabile, apte doar pentru munci mai ușoare sau auxiliare. Este absolut clar că fetița, în imposibilitatea ei infantilă de a verifica adevărul unor asemenea judecăți, va socoti ca pe un destin implacabil incapacitatea feminină și, în cele din urmă, se va supune ea însăși acestui pretins destin. Demoralizată, dacă cumva abordează situații studii de specialitate, ceea ce în general nu se întâmplă, încă de la început nu va manifesta interesul necesar, sau dacă manifestă un asemenea interes, îl pierde pe parcurs. Atât motivația exterioară, cât și cea interioară îi lipsesc. În asemenea circumstanțe, firește, dovada incapacității feminine pare evidentă. Eroarea are două cauze. Ceea ce o favorizează este faptul că, adesea pe baza unor mobiluri unilaterale, pur egoiste, apreciem valoarea omului după propriile noastre performanțe, dintr-un punct de vedere comercial, punct de vedere din care, desigur, putem omite să ne punem întrebarea în ce măsură performanțele și randamentul corelează cu dezvoltarea psihică, și tocmai de aceea nu suport conceptul de psiholog care se vinde pe principiul ăsta, domnule, vii la mine și îți fac creierii ok ca să faci bani. Nu există. Este incongruentă, de fapt. O să merg mai departe față de ce zice omul ăsta. Este incongruentă, incompatibilă activitatea asta de a face bani cu fericirea. Dacă am acordat mai multă atenție acestui aspect, am distinge și cealaltă cauză principală a concepției eronate, potrivit căreia randamentul mai redus al femeii s-ar datora în cea mai mare parte naturii sale existențiale. Pierdem adesea din vedere faptul că femeii, încă din copilărie, întreaga lume îi împuiază urechile cu o prejudecată care nu face decât să-i zdruncine încrederea de sine și să-i submineze speranța că ar fi capabilă să realizeze ceva. Și chestia asta, știi în ce se vede?
by the way, se vede în performanțele academice pe care le au femeile în ultima vreme, în urma toată propaganda este a feministe din ultimii ani, cumva women help each other out, they prop each other up, se încurajează una pe alta și iată că am ajuns la această realitate care acum 50 de ani era inimaginabilă, în care femeile performează mai bine ca bărbații în mediul academic. Asta nu s-a întâmplat pentru că există ceva intrinsec în sufletul femeii care... Nu, s-a întâmplat pentru că niște zeci de ani, niște foarte multe femei de pe lumea asta s-au încurajat una pe alta, s-au încurajat una pe alta, în ciuda descurajărilor care vin din patriarhatul înconjurător, da? S-au încurajat să facă aceste lucruri și uite că chestia asta a ieșit până la urmă. Atunci, ce-i drept? Ea este inaptă. Aha, deci atunci, în momentul în care e descurajată, în momentul în care așa, ce-i drept? Ea, într-adevăr, este inaptă și nefolositoare. Dar când înțelegem că noi suntem cei care am deformat o ființă omenească, insuflându-i respectul datorat vocii colectivității și când îi răpim orice speranță de a putea înfăptui ceva, când astfel îi nimicim cu tezanța ca apoi să constatăm că această ființă omenească nu este bună de nimic, atunci să nu ne permitem să spunem că dreptatea este de partea noastră, ci să recunoaștem că noi am provocat întregul dezastru. You know? Stai că hai că vă citesc tot capitolul ăsta, ca să mergem până la capăt cu el, că mi se pare interesant. Așadar, în societatea noastră nu este ușor pentru o fată să-și mențină încrederea în sine și îndrăzneala. De altfel, chiar cu prilejul aplicării unor teste de aptitudini, a ieșit în evidență un fapt remarcabil. O grupă de fete în vârstă de 14 până la 18 ani au obținut rezultate superioare celorlalte grupe, inclusiv cele de băieți. Cercetări ulterioare au arătat că toate acele fete erau din familii unde și femeia, mama sau numai ea, exercita o profesie în mod independent. Înseamnă că în acele familii prejudecata cu privire la incapacitatea femeii nu avea trecere sau abia dacă se făcea simțită, deoarece fetele vedeau cu ochii lor cum mama își câștiga existența prin propriile ei strădani. Prin urmare, ele se puteau dezvolta mult mai liber și mai independent, aproape neinfluențate de toate acele inhibiții legate de prejudecata la care ne referim. Un alt argument împotriva acestei prejudecăți este numărul destul de mare de femei care în diferite domenii, îndeosebi în literatură, artă, tehnică și medicină, au obținut realizări proeminente care pot sta fără nicio rezervă alături de acele ale bărbaților. Pe de altă parte, numărul bărbaților care nu numai că nu fac dovadă vreunor realizări, ci se arată incapabili în cel mai înalt grad, este atât de mare încât s-ar putea vorbi de o inferioritate a bărbaților, în mod la fel de nedrept, firește, și invocând același număr de dovezi. Mamă, e super bazat omul ăsta, să-mi bag puta. Una din consecințele importante ale fenomenului este faptul pe care l-am și menționat, că această prejudecată cu privire la inferioritatea a tot ceea ce este feminin conduce la o bipolaritate noțională specifică manifestată în obișnuința de a identifica pur și simplu în noțiunea de masculin ceea ce este valoros, viguros, biruitor, Doamne, I love it, iar în noțiunea de feminin doar ceea ce este supunere, servilitate și subordonare. Această concepție s-a implantat atât de adânc în gândirea umană, încât în societatea noastră tot ceea ce este excelent are o coloratură masculină, pe când ceea ce este mai puțin valoros și demn de respins este considerat feminin. După cum este știut, există bărbați pentru care nu poate fi ofensă mai supărătoare decât a le spune că au în ei ceva de femeie, în timp ce a spune despre o fată că este băiețoasă nu înseamnă nimic dezavantajos. Accentul cade în așa fel încât ceea ce amintește de femeie este totdeauna privit ca o fiind mediocru. La o examinare mai atentă, faptele care pledează atât de clar în favoarea acestei prejudecăți se dovedesc a nu fi decât efectele unei dezvoltări psihice inhibate. Oh! Nu vrem să spunem că din fiecare copil putem face un om dotat în adevăratul sens al cuvântului, care să treacă drept capabil într-un grad ridicat, dar avem încredere în capacitatea noastră de a inobila aptitudinile. Cei drept nu ne putem lăuda cu reușite personale în această privință, dar știm că alții au reușit. Mai ales fetele sunt astăzi beneficiarele unui asemenea destin. Am avut ocazia să vedem copii așa ziși neînzestrați, care într-o bună zi au devenit înzestrați într-o asemenea măsură, de parcă ar fi suferit o întreagă metamorfoză. Mă rog, e mișto capitolul ăsta din carte, mă rog, e și cartea interesantă în general, doar că, na, mă rog. Cum se numea cartea, este Cunoașterea omului de Alfred Adler. Mă rog, nu știu ce variantă, ce pressing am eu aici, dar vă recomand din tot sufletul o carte scrisă la răsăritul secolului 20. A scris cineva aceste vorbe și noi stăm cu psihologi în 2023, psihologi acreditați de Colegiul Psihologilor din România. Stăm cu ei de vorbă să ne zică, nene, care-i treaba cu energia masculină și energia feminină. 1927, na, poftim, 1927 a scris omul. Și atunci sigur că bărbatului nu se mai raportează la femeie ca la prințesa aia pe care o vedeai în desene. Exact! De ce nu se mai raportează bărbatul la femeie ca la prințesa pe care a văzut-o în desene animate?
Pentru că am văzut-o în desene animate. Poate că problema este că bărbatul vede fete în desene animate și după aia nu înțelege de ce nu toate femeile din jurul lui sunt la fel. Dar este problema femeii că nu se comportă ca Yasmin din Aladdin? Sau este problema băiatului că nu poate să gândească mai departe de propria whatever, propriul cap verde? Doamne, incredibil, bă, mâncați-aș. Animate, că așa s-a și format unul dintre arhetipuri, da? Uh-huh. Ăla feminin. Nu te mai duci ca, ca fiind ființa aia docilă, ființa aia sensibilă. Pentru că s-ar putea să nu găsești asta. Și în multe momente, în acel corp frumos de femeie, găsești un alt bărbat și te confrunți cu lucrul ăsta. Și sigur că dacă ți se întâmplă asta o dată de două ori... Da, dacă ți se întâmplă asta, se întâmplă ceva foarte interesant. Că de ce? De ce? Că asta, pe asta mă enervează, că asta nu zice nimeni. Deci toată lumea zice, domnule, energie masculină, energie feminină, femeia în ziua de azi muncește și este în energie masculină și asta face bărbatul să nu mai fie atras de ea. Că femeia este în energie masculină. De ce? De ce? De ce nu mai este bărbatul atras de femeie care, că e în energie masculină? De ce? De ce, vă rog frumos, de ce? Haideți să ne gândim. Haideți să ne gândim. Vreau să fac stream-ul ăsta interactiv. De ce? De ce eu, bărbat, o văd pe gagică mea că plătește facturile și după aia nu mai place de ea? De ce se întâmplă chestia asta? Că nu mai e submissive și că eu, ca bărbat, da, am fost în momentul ăsta invalidat. Masculinitatea este o chestie atât de fragilă în mințile noastre, este atât de... că vine din educație, dar educația e foarte proastă, asta e problema. Nouă ni se spune constant doar că trebuie să faci mai mult bani ca gagică ta și să-i cumperi nu știu ce și să iei gentuțe Louis V și căcat, ia să fie pe tocuri și nu știu ce. În momentul în care aceste simboluri, că sunt niște simboluri, toculețele și cu aia și cu BMW-ul și cu așa, sunt niște simboluri, ele nu există cu adevărat în natură, sunt niște chestii că noi le-am inventat. În momentul în care ai destabilizat simbolul, bă, nene, ai stricat universul omului. Efectiv universul omului. Și asta este problema adevărată. Nu se poate să fim atât de fragili ca oameni. Este imposibil și nu ne face bine la sănătate. Nu ne face bine la sănătate. Aș vrea să trăim într-o lume în care să mă doară pe mine fix în 14. Dacă sunt bărbat sau nu, după definiția lui George Buhnici. Ar trebui să mă doară fix în 14. Dar problema e asta, că suntem nevrozați, constant, făcuți să ne simțim ca ultimii oameni dacă nu ne încadrăm în ce vrea Liliana Cristea. Asta este problema adevărată. Deci când vă mai zic oameni de genul ăsta că e problema la tine că ești în energie masculină sau feminină, să știți că este o prostie. Și că cine ești tu n-are nicio treabă cu ce fantome are în cap Liliana Cristea sau Cezar Ionașcu sau, știu eu, Dana Budean. Da? Nu prea mai știi la ce te raportezi. Și atunci încercările tale de a ajunge în zona asta intimă sunt mai rare, da? Adică dacă le spui bărbaților de suficient de multe ori să se uite la energia lor feminină, le spui de suficient de multe ori femeilor că ele pot face orice face un bărbat, ăștia doi se vor întâlni mai rar în pat. Asta clar. Băi, dar nu credeți... Nu există un singur răspuns la întrebarea asta. Nu există un singur răspuns la întrebarea de ce tinerii fac mai puțin sex. Nu există un singur răspuns, bineînțeles, este vorba despre un întreg, whatever, spectru, un întreg complex de motivații și condiții materiale care determină genul ăsta de comportament. Dar cum este unul dintre ele faptul că femeia merge la muncă? Cum este unul dintre ele faptul că femeia merge la muncă? Mie mi se pare incredibil. Eu am cunoscut în viața mea asta foarte multe femei care muncesc și poate chiar fac mai mulți bani decât mine, da? Cărora am vrut să le dau o cârjă în această viață. Scuzați expresia. Nu știu cum să zic frumos. Am vrut din tot sufletul. Nu m-a oprit absolut deloc energia masculină. Și cred că dacă analizăm un pic cu creierii capului, oricare dintre noi poate să ajungă la această concluzie. Că nici femeia care merge la muncă, nici bărbatul care plânge că a văzut Bambi, nu sunt mai puțin femei sau bărbați doar pentru acest simplu act simbolic care s-a întâmplat odată. Nu are absolut nicio legătură cu nimic din asta. Ai vrut să le întinerești, da, asta era planul meu. Mi se pare fantastic încă mai avem discuții genul ăsta. Cu psihologi acreditați vorba aia. Mă, nene, psihologi acreditați, tu-i mama ei de viață. Păi de ce să vrei tu ca bărbat să te duci? Nu poți, în primul rând. Simți energia femeii respective dacă este una masculină, da? Și nu o să vrei, nu o să simți același lucru dacă este un alt bărbat acolo din punct de vedere energetic. Și atunci nu mai ai aceeași dorință, nu mai simți atracție. Pentru că tu proiectezi. Da.
Dar de ce, fanta? De ce? De ce, fanta? De ce? De ce, fanta? Nu pot să fac aia, dar știu gluma. De ce, fanta? De ce, fanta? De ce? Ăștia doi se vor întâlni mai rar în pat. Asta clar. Păi de ce să vrei tu ca bărbat să te duci? Nu poți, în primul rând. Nu poți să ce? Să te duci cu o femeie care muncește și își face proprii bani? Nu poți, bazat pe ce? Cine zice? Cum am ajuns la această concluzie? Cum adică nu poți? Măi, nene, eu sunt convins că, nu știu, Mădălina Ghenea, da? Face mai mulți bani ca mine. Eu așa, asta e ceea ce încercam eu zic. Deci Mădălina Ghenea, dau și un exemplu ce mi-a venit acum în cap. Mădălina Ghenea se duce și face un photoshoot și face toți banii mei pe un an, da? Care-i problema? În momentul, dacă eu nu mai sunt atras de Mădălina Ghenea, pentru că Mădălina Ghenea face mai mulți bani decât mine, nu este sub nicio formă din cauza că, domnule, nu are energie. E pentru că eu sunt un păpător de lapte, da? Care e neîncrezător în sine însuși, care are nevoie de niște căcaturi de-astea de confirmări absolut imbecile. Am 15 ani, asta e problema. Problema, dacă nu mai place de Mădălina Ghenea doar pentru că și nu vreau să-i dau ștoaca, da? Doar pentru că face mai mulți bani decât mine, asta spune mai multe despre mine și este o zi cruntă și neagră în istoria omenirii, acea zi în care într-un raport de genul ăsta o să dăm noi vina pe Mădălina Ghenea, că de ce face Mădălina Ghenea bani, că nu mai vrea zlăvog să se vadă cu ea la date. De ce Mădălina Ghenea nu mai faci bani? Nu vrei să se vadă zlăvog cu tine la date? Și să-i tăiem aripile lui Mădălina Ghenea că sunt eu un băiețel, am nevoie de confirmări. Puh, mă scuzați. Simți energia femeii respective dacă este una masculină, da? Și nu o să vrei, nu o să simți același lucru dacă este un alt bărbat acolo din punct de vedere energetic. Și atunci nu mai ai aceeași dorință, nu mai simți atracție, pentru că tu proiectezi. Bro, she won't see this. Da, okay. Pe femeia respectivă. Ai o proiecție arhetipului pe care tu ți l-ai format de-a lungul vieții, al energiei feminine. Arhetipul ăsta se formează, evident, în prima parte a copilăriei, da? Din informațiile pe care le-ai avut, poate uneori chiar din desene animate, din ceea ce vezi la mamă, ceea ce înseamnă sensibilitate, da? Și tu cauți lucrul respectiv și poate vezi prin trăsăturile femeii respective o femeie așa cum ți-ai dorit tu. Poate are acel păr lung de prințesă, da? Și proiectezi, te gândești că sigur și interiorul o să fie același ca exteriorul. Ok, are tot sensul din lume, vreți să vă mint? Chiar vă încurajez, da. E un îndemn foarte bun venind la un psiholog. Un îndemn foarte bun să judeci interiorul după exterior. Easy. Dar te lovești apoi de poate o voce mai puțin feminină, da? Sau o respingere brutală, abruptă. Ok. Și atunci nu vrei să mai continui, dispare atracția. Atracția dispare instantaneu, da? Ea apare instantaneu prin proiecțiile pe care le facem, iar apoi dacă ceea ce cunoști, da, ce informații vin către tine de la persoana cealaltă, nu sunt conform acelei imagini pe care tu ți-ai făcut-o, atracția dispare instantaneu. Și atunci, de multe ori, dispare chiar înainte să se întâmple actul în sine. Și atunci, practic, tu îmi spui... Păi și e bine? Cum descrii această situație și concluzia ta este că, whatever, bărbații nu mai sunt bărbați și femeile nu mai sunt femei? Că bărbații, băieții tineri, bărbați, uh-huh, că ajung la vârsta la care încep să se uite după femei, au în minte o poveste în legătură cu felul în care ar trebui să arate și să se comporte acea femeie pe care își o doresc. Exact. O caută, ei cred că au găsit-o și pe măsură ce o descoperă, își dă seama că de fapt e prea mult bărbat acolo, asta îmi spui? Nu, am un joc. Își dau seama că e posibil să fie prea multă energie masculină în persoana respectivă. E vina femeilor, guys. E vina femeilor, guys. E vina femeilor că merg la muncă cu aia, ești prost la cap? Ești prost la cap? E vina femeilor că merg la muncă cu aia. Men are so homophobic they won't even have sex with women. Da, efectiv asta e. Efectiv asta ne zice. Doamne, incredibil cu aia. Măi, nene, incredibil, bă, frate. Psiholog acreditat cu licențe, cu alea. Dă-te în p***a mea de aici. Incredibil cu aia, nu-mi vine să cred. Sau invers, da? Se întâmplă și... E vina femeilor că nu se mai f*** nimeni, da, exact. La femei lucrul ăsta. Poți să vezi un bărbat care arată ca un bărbat, da? Da. Și care
are o atitudine de bărbat și după aia să vină la tine și să spună, hei, ce faci? Știi? Cum sunt băieții, da, care spun, hei, ce faci? Așa și... Doamne, ce au unii oameni în cap cu aia? Ce au unii oameni în cap, nu vă supărați? Dar cum ar trebui să zică, cum zice un bărbat? Bună ziua, femeie! Ce faci, pă? Fellas, is it gay to ask someone how they're doing? Hei, ce faci? Asta e problema. Problema este că bărbații zic, hei, ce faci? De-aia nu se mai f***e lumea. Că bărbații zic, hei, ce faci? Ok, tare. Adică, feminin. Te duci într-o energie feminină. Sau începe să plângă mai mult ca tine la un film. E energie feminină. E ok să le integrăm pe ambele, să fim în contact cu ele, dar predominant trebuie să fie energia care ne aparține. Pentru că alternativa este că cei doi încep să semene prea mult. Și să nu se mai simtă atrași unul față de celălalt, nu? Pentru că nu ar trebui să fim atrași de cineva care are aceeași energie cu noi, ar să fie cealaltă energie ca să ne echilibreze. Ca să ne echilibreze și corpul nostru să știe că mai departe poate procrea cu persoana respectivă. Ok. Acum eu deja simt. Bun, mulțumim. Ok, super. Să știi cum vin de acolo de jos, de la comentarii. Poate că unele dintre femei o să spună... Cum vin ce? Ce vin de la comentarii? A, că vine hate-ul? Bă, Vere, dar nu te supăra. Dar uite, e exact același căcat și în situația asta. Oamenii ăștia, gen, ei se plâng de hate, dar s-au gândit să gândească cu un creier? Scuze, cu tot respectul, nu vreau să fiu rău. Dar în loc să te plângi de hate, nu mai bine gândești, dracu? Măcar o dată în viața asta, mama ei de viață. Doamne, incredibil, bă, mâncați. Doamne, incredibil. Că întărești stereotipul. Efectiv, e ceva mai feminin decât să te plângi. Acum o dau și eu. Acum o dau și eu pe același. Dar e cam energie feminină asta, să te plângi de situații și după aia să nu faci nimic în legătură cu asta. Cam energie feminină, dacă m-ai întrebat pe mine, domnul Buhnici, scuze așa că zic. Deci dacă, ca și bărbat, ai energie feminină, îți tragi o femeie mai bărbată și ai rezolvat problema. Da, exact, nu? Adică la urma urmei se poate și asta. Poate că de fapt asta se întâmplă. Bărbații sunt feminini, femeile sunt masculine și uite că ne fuc așa. Dacă problema în societatea contemporană este că bărbații sunt mai feminini și femeile sunt mai masculine și în același timp este adevărat și faptul că opusurile, o opposite attract, nu cumva ar trebui să existe mai mult sex acum? Nu știu, mă gândesc. Tipurile din mințile bărbaților crescuți de mame care le-au spus că trebuie să fie într-un fel. Că de fapt femeile nu ar trebui să fie nici fragile, nici sensibile, nici să nu plângă la filme. Că lumea s-a schimbat. Poate că ar trebui să ne împăcăm cu faptul că femeile sunt mai puternice decât credeau ei, au opinii mai puternice, sunt altceva decât ce au văzut ei în copilărie. Tocmai asta este problema. Dragi prieteni, că aveți această gândire de copii de clasa a patra care compară tata cui e mai puternic. Nu este o competiție. Who gives a shit? Cine gândește mai bine? Cine e mai puternic? Cui pasă? Literalmente cui pasă și la cine ajută această informație? Când am putea să ne preocupăm ca toată lumea și cât mai multă lume să o ducă ok. În morții ei de viață. Fantastic că un psiholog nu poate să-ți zică chestia asta în ziua de azi. Toți trebuie să zică, să-ți facă propagandă pentru ierarhie. Păi în momentul respectiv o să intervină acea luptă de putere, da? Pentru că asta se întâmplă în momentul în care o femeie are niște opinii mult prea puternice, da? Și le susține tot timpul. This is insane. Deci femeia care are aceste opinii foarte puternice și le susține aici în fața noastră despre energia masculină și feminină, ne spune că nu e feminin ca femeia să aibă opinii puternice să le susțină. Bărbatul respectiv o să simtă că va lupta cu un alt bărbat. Și atunci din nou dispare o parte din atracție la el. Dar de ce nu... Asta este problema lui. Știi ce?
Dacă, și eu cred chestia asta, o să sune controversat, dacă un bărbat nu se mai simte atras de o femeie pentru că are opinii, poate că merită să rămână nef*** pentru tot restul vieții. Poate că merită să fie virgin la 40 de ani. Nu știu. Părerea mea. Dacă asta e problema ta, problema ta este că această femeie are păreri. Nu știu, nene. Poate nu e așa o problemă că nu te procrezi. Părerea mea. Poate nu e așa o problemă că se termină bloodline-ul la tine. Nu știu, zic. Vă rog frumos. Orice om este cu atât mai frumos, cu atât mai atrăgător în momentul în care are o viață interioară bogată și un creier care funcționează. O femeie care are un creier este mai sexoasă decât orice altă femeie care nu are creier. Ăsta este tristul adevăr, dragi prieteni. Și până nu o să ajungem să admitem chestia asta cu toții și să ne vedem de viețile noastre ca niște oameni normali la cap, nu o să rezolvăm niciodată această problemă, lupta dintre sexe. Și atunci din nou dispare o parte din atracție la el. Da. Dar de ce nu poate bărbatul ăla să conștientizeze că poate femeia este mai puternică, dar ei, în condoare femeie. Este mai puternică în ce sens? Că puternică din punct de vedere fizic, sigur nu este. Așa și dacă e mai slabă fizic, ce înseamnă asta? Nu înțeleg, dar nu vorbea nimeni despre putere fizică. Nu vorbea, efectiv, Andrei Cosmin, nu vorbea nimeni despre niciun fel de putere fizică. De ce dracu avem discuția asta care este complet irelevantă, apropo de subiectul discutat? Asta e clar, nu... Da. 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 Puternică din punct de vedere psihic? Exact. Cine decide asta? Ok, fizic. Suntem foarte diferiți. Dar suntem într-o lume în care puterea fizică este secundară. Ok. Ok, mulțumim, George Buhnici, corect. Okay. Da. Mă rog, chiar terțiar aș putea spune. Nu susținem violența, o condamnăm, o pedepsim. Bun, ușor, corect. Ușor o scoatem din societate. Diferența Așa. Asta fizică începe să dispară. Corect. Să dispară importanța diferenței fizice. Pentru că nu o vedem. Eu, sincer, nu am văzut... Nu mi-aminte să fi văzut o scenă în care un bărbat să agreseze o femeie sau să aud o poveste din apropierea mea. Știu că mai sunt, mai aud despre ele, mai sunt situații în care, dar femeile sunt mai dispuse ca niciodată și societatea susține și apără dreptul lor de a lupta împotriva bărbaților agresivi. Deci agresivitatea asta, nivelul ăsta de dezechilibru ăsta de putere între sexe, sau hai să, dacă nu zicem dezechilibru, diferența de putere. De ce să nu zicem dezechilibru? Nu e un dezechilibru? Începe să conteze mai puțin. Violența nu mai este acceptată. Ok, sunt de acord cu tine că violența nu mai este acceptată. Dar totodată diferența asta de putere se poate manifesta în interiorul casei, când muți canapeaua. N-o să... Ok. Înțeleg, ok, bărbații sunt mai puternici, dar chiar, adică morții, nici eu nu pot să mut canapeaua singur și trebuie să mă ajute cineva. Chiar așa? Doar că nu poți să muți o canapea, dă o morție de canapea, că o muți, o târâi și tot o muți. Mare căcat! Să muți o canapea! Așa, și ce-i cu mutatul de canapea? Ia explică-ne. Se ducă ea să mute canapeaua, ai nevoie de forță fizică. Da. O să se ducă el? Ea nu poate. Ei este imposibil ei să mute canapeaua. E imposibil, ea nu poate, pur și simplu nu poate. Înțelegi cu aia cât de adânc este pe hasbara asta, propaganda asta, cât de adânc împlântat, zici că te-am pușcat în cap cu un glonț de propagandă, până în punctul în care tu nu poți nici să mai muți o canapea, morții de canapea. Începe să conteze mai puțin. Așa. Violența nu mai este acceptată. Ok, da. Sunt. Deci el i-a zis, de ce i-a zis? Domnule, bărbatul e mai puternic ca femeie. George zice, ok, dar în ziua de azi nu promovăm violența, whatever, oamenii muncesc în mine, în exoschelete și jetpack-uri și așa. Și diferența asta deja începe să devină irelevantă. Răspunsul ei, vă rog. De acord cu tine că violența nu mai este acceptată, dar totodată diferența asta de putere se poate manifesta în interiorul casei, când muți canapeaua. Mhm. Mhm. Ok. Yeah, that makes a lot of sense. Nu o să se ducă ea să mute canapeaua, ai nevoie de forță fizică. O să se ducă el să mute canapeaua, corect? Da. Și atunci o să se vadă o diferență de forță fizică. Așa. Ok, nu, stai, hai să mergem mai departe. Și după aia ce? Așa. Deci există totuși. Da, pentru că sunt corpuri construite pentru alte activități. Ok, deci există o diferență ca și putere între femeie și bărbat dacă ne referim la partea fizică.
Bărbatul a fost înzestrat cu puterea fizică, iar femeia a fost înzestrată cu, zic eu așa, manipularea. Mă scuzați. Cu ce? Zic eu așa, manipularea. Cu ce? Cu ce? Da? Noi suntem niște ființe foarte diferite, bărbații cu femeile, și cu cât oamenii înțeleg... Psiholog cu aia acreditat la Colegiul Psihologilor. Leg mai repede lucrul ăsta, cu atât o să aibă mai puține dezamăgiri create în baza așteptărilor pe care le au vis-a-vis de propria persoană, da? Ne proiectăm așteptările pe care le avem de la propria persoană pe partenerul de cuplu, ceea ce nu este corect. Avem structuri psihice diferite și femeia și bărbatul sunt creaturi diferite. Cu cât înțelegi mai repede lucrul ăsta, cu atât o să-ți dai seama că tu de fapt ai de învățat despre celălalt. Ok. Și asta înseamnă că... Ce? Nu înțeleg. Nu mai înțeleg, măi. This is my therapist, bro. I'm going to hell, man. Bro, look at my therapist, man. Despre felul în care el vede realitatea, în felul în care are percepția, da? Tipul de inteligență. Tipul de inteligență, manifestarea afecțiunii. Sunt foarte multe elemente complet diferite. Bă, fere. Da, conform normelor patriarhatului, manifestarea afecțiunii este diferită de la femei la bărbați. Dar nu cumva oare în acest fel patriarhal al bărbaților de a-și manifesta afecțiunea, care ce înseamnă, cum își manifestă bărbatul afecțiunea, nefiind acolo, cam asta e afecțiunea bărbătească, pur și simplu fiind așa un personaj în absenția, știi, cumva. Sunt atâția oameni și asta este o problemă, iarăși, vă mai scot o carte, mai am aia la Bell Hooks, care zicea chestia asta foarte interesantă. Trăim într-o societate, opa, atenție, gata, Jokerul din Galați. Dar trăim într-o lume în care foarte mulți oameni sunt afectați de faptul că nu primesc afecțiune de la tații lor, de la figura paternă din viața lor. Este într-adevăr un lucru care ne afectează viețile emoționale ale noastre, ale tuturor, și asta se datorează tocmai prejudecăților despre, domnule, cum iubește bărbatul. Bărbatul nu iubește. Bărbatul numai și plătește facturile, înțelegi? Asta este după gândirea noastră. Și ca atare, nu există așa de des în lumea asta bolnavă în care trăim o mângâiere din partea lui tactul. Și umblăm toți așa hămesiți după în p***a mea o mângâiere din partea lui tactul. Mare căcat! O mângâiere cu aia! O mângâiere acolo, să zică tactul. Bravo! Deci asta se vede clar, poți să vezi tu în viața ta, măi, Liliana, cum te afectează în mod negativ faptul că afecțiunea masculină este delimitată, este definită a prioric, complet arbitrar, fără niciun fel de grijă sau gândire pentru cum ne afectează asta viețile. La noi acasă, spre exemplu, toată partea tehnică pică la mine, orice se întâmplă cu butoane, manete, cifre... Dar când vine vorba de citit oameni, Lorena îmi spune cu 6 luni înainte ce o să se întâmple. Intuiția feminină. Lorena citește oamenii, dar pe bărbatul n-a putut să-l citească. Ok, scuze. Ok, cer scuze. Cer mii de scuze. Mult mai conectat la intuiție. Lucrul ăsta se întâmplă și datorită faptului că programarea genetică a femeii este de a crește copii. Și atunci, sigur că femeia simte mult mai bine mediu, simte mult mai bine oamenii, de ce că ea trebuie să protejeze copiii respectivi. Da? Asta... Bea aștept să mă dea în judecată și psiholog asta, că am defăimat-o. Deci, copii. Și atunci, sigur că femeia simte mult mai bine mediu, simte mult mai bine oamenii, de ce că ea trebuie să protejeze copiii respectivi. Da? Asta cade în sarcina ei. Da. Dar cu toate astea, femeia nu își poate permite... să fie puternic într-o relație de cuplu, să fie tratată. George Buhnici tot încearcă. Măi, femeie, îmi strici podcastul. Zici și tu că femeia poate. E funny că gen... Îmi închipui, acum nu știu că n-am vorbit, dar îmi închipui că genul ăsta de podcast e
face parte din încercarea lui George Buhnici de a-și revendica un pic, nu-i așa, din imaginea lui publică, de a o transforma, de a o readuce la stadiul ei de persoană publică respectabilă, da? Și face asta cu doamna psiholog care-i f***e meciu cu aia, efectiv e f***e meciu doamna psiholog. El vrea să facă podcastul cu doamna psiholog să arate că el a înțeles cu femeile, cu alea, că uite că mă preocup, că stau de vorbă cu psihologi, să-mi explice cum să nu mai fac din nou ce am făcut pe plajă la Never See în 2022. Dar nu, doamna psiholog nu-l ajută. Îl îndeamnă să repete ce a făcut pe plajă în 2022. Ca un egal? Nu într-o relație de cuplu. Poate să fie puternică în afara relației, poate să aibă o carieră care să o pună într-o funcție de conducere, da? Și atunci, într-adevăr, poate să stea mai mult în energia masculină o parte a zilei, dar trebuie să fie foarte conștientă că atunci când ajunge în cuplu, dacă vrea să aibă un cuplu în care relația sexuală funcționează, va trebui să rămână în energia ei feminină și să nu aplice ceea ce aplică în afara relației, în interiorul relației. Deci dacă o femeie vrea și să fie autonomă, ca zic, dacă o femeie vrea și să aibă siguranța zilei de mâine, că gen, că asta e altă chestie, nu cumva în momentul în care ești în energia asta feminină, nu cumva ești în constant pericol că dacă te lasă bărbatul ăla, tu ești nei ca nimeni, ai belit carasul și rămâi pe stradă? Mă întreb. Și atunci, deci dacă vrei și așa, tot tu, femeia, că nu știu cum, numai așa se, tot tu trebuie să te îngrijești. Mergi la muncă, dar după muncă, da? Ok, mergem, muncim, dar nu-mi povestești de ce ai făcut tu la muncă. Și după muncă te duci și îți faci unghiuțile și călcâile și toate alea ca să fii feminin în continuare. Wild. Ce? Foarte complicat. Complicat, dar benefic pe termen lung. Să ne întoarcem la relațiile timpului. Măi, zice George Buhnici că e foarte complicat și că nu se merită. Dar e benefic pe termen lung. Da, ok, mulțumim frumos, doamna psiholog. Uri, așadar. Încă o dată. De ce crezi că oamenii tineri își găsesc mai greu ca niciodată parteneri? Aleg să intre în relații mai greu, relațiile sunt mai scurte și vedem această lipsă de iubire și spiritualitate. Vezi tot mai rar oameni care se țină de mână pe stradă, spre exemplu. Și vezi tot mai des că se uită în telefon fiecare parte. Datorită lipsii de conexiune umane. Din păcate, de când... Damn, ce... Ce răspuns? Oamenii nu se mai țin pe mână de stradă pentru că nu mai stau unii lângă alții. Nu mai au conexiune. Eu prost. Nu e ca și când zici că oamenii nu se mai țin de mână pe stradă. Practic asta e sinonim cu a spune că nu mai au conexiune. Mă rog. Okay. A apărut tehnologia asta, una dintre problemele pe care o avem ca și cuplu, ca și relații, ca și conexiune socială, este faptul că preferăm să ne conectăm la oameni printr-un ecran decât să fim atenți la oamenii care sunt lângă noi. Din păcate. Ok. Mm-hmm. Pentru că acolo poate găsim altceva, poate găsim mai multă diversitate, probabil că viteza... Păi nu, eu sunt atent la oamenii din jurul meu, doar că vezi tu, dacă sunt atent la o femeie și constat că e în energie masculină, dacă sunt atent la o femeie și o văd că are Binance pe telefon, nu mai pot să mai... Nu cumva tot ceea ce a descris până acum, apropo de energii masculine și feminine, este fix ceea ce contribuie la acest căcat în care suntem mai îndepărtați unii de alții? Mă gândesc. Nici nu știu de unde să o apuc, dar o să zic direct, în care ea produce foarte mulți bani din OnlyFans. Aha, vorbim de OnlyFans. Aoleu, vorbim de OnlyFans. Ok. Cum e cu relațiile astea? Și din categoria asta am avut în terapie și vreau să spun că e foarte greu. Pentru că, în primul rând, ea, datorită faptului că se simte foarte vinovată față de partenerul de cuplu... Dar el știe. El știe, dar tot se simte vinovată pentru că el ce face? Ea trage vinovăția pentru că mascul, nu? De ce? Păi mascul, în momentul în care femeia din viața lui este într-o conexiune sexuală cu alți bărbați și reacționează. Nu e conexiune socială sexuală cu niciun bărbat, e un business. Cum să nu fie? La nivel psihic este. Nu e. Atâta timp cât tu spui lucruri respect... Da, e un webcam, dar psihicul... Corect. Dar există conexiunea respectivă. Nu există, dau nicio conexiune. Acolo se fac banii. Din câte am auzit se fac, dar este tot bazat pe sexualitate. Indiferent că există o cameră, e mai rău că există o cameră, că după ce tu îi dai creierului impulsurile respective, tu nici măcar nu consumi actul.
Da? Deci se produce o disociere pentru poate femeia mai bine. Respectivă. I-a luat banii lui ăla, i-a livrat serviciul pentru care a plătit, este o tranzacție. Nici o încărcătură emoțională acolo. I-a dat la client ce a trebuit, a luat banii aia mulți și vedem noi după aia. Păi dacă se ia banii aia mulți, trebuie să-i vândă povestea, nu? Bă, îi vinde o poveste. Da, și ca să vinzi, să fii un vânzător bun al poveștii respective, trebuie să ce faci, să crezi în ea. Bine, acum eu am intrat în rolul cuiva care trolează și comentează. Da? Deci, din nou, nu sunt opiniile mele. Eu chiar sunt curios din ce ai văzut tu, pentru că eu atunci când am auzit că ai avut genul ăsta de când atunci am zis, trebuie neapărat să vorbim despre asta. Bun, nici tot timpul ăsta când avea păreri că decât bazate trola, el trola tot timpul ăsta. Și cum facem? Așa că eu nu o să te întreb nimic, povestește-mi tu, zi ce poți să-mi zici despre genul ăsta de relații, pentru că dacă este să ne uităm un pic la niște cifre mai mult sau mai puțin oficiale, populația unui oraș mare din România face doar asta. Da, corect. Și vor și relații, adică întotdeauna femeile care fac lucrul ăsta... Mai vor și relații, nu le-ar fi rușine, mai vor și relații, după ce că, Doamne Dumnezeule, Doamne Dumnezeule, Doamne... Își doresc să aibă o relație. Doar că relația respectivă caută mai multă afecțiune, mai mult atașament. Lucruri care sunt distruse de fapt, e un cerc vicios, sunt distruse de fapt exact de profesia, meseria, acțiunea pe care o fac. Da? Pentru că bărbatul respectiv nu poate să ofere genul ăla de atașament unei persoane care totodată este într-o relație sexuală, chiar dacă nu consumată, cu alți bărbați. Să-ți dai seama că ăsta e un psiholog la care te duci și îți zice că relația ta nu merge pentru că tu ca femeie îți exprimi sexualitatea liber și mergi la muncă? Vrei să fii fericită? Stai acasă, spală, calcă, nu știu ce, whatever, fii casnică și nu vorbi despre propria ta sexualitate, comportă-te ca și când nu-ți place. Și atunci ce se întâmplă e că el consideră că ea este tot o tranzacție, ea consideră că acei clienți pe care îi are la OnlyFans, video chat, whatever, sunt tot o tranzacție, iar el ce face în momentul respectiv? Se duce și își caută o femeie care nu face lucrul ăsta. Da, asta iarăși vorbim despre nesiguranțe masculine. De fapt, la sfârșitul zilei, nu cumva... Că știi care e chestia? Mi se pare fascinant, nu știu exact, că n-am văzut tot podcastul, nici n-am de gând să văd tot podcastul, care 2 ore jumate, tu-i mama e de podcast, dar în același timp aud de foarte multe ori vorba asta că, domnule, bărbatul e vânător, da? Bărbatul e vânător și el poate să facă dragoste cu mai multe femei, că vorba aia, una e mama la copii, alta e pofta inimii, hau, hau, bau, bau, și cumva acolo putem concepe că un bărbat care gen are o relație stabilă cu o femeie, dar în același timp se mai gândește și la altele, putem concepe că totuși el în continuare nu trăiește sentimente de dragoste și bla bla față de femeia aia care e mama la copiii lui. Când vine vorba de femei, chestia asta este inacceptabilă și inimaginabilă. Asta mi se pare o problemă, de fapt. Înțelegeți ce vreau să spun? Eu cred că este pur și simplu uman să fii atras de mai mult decât o singură persoană de-a lungul întregii tale vieți și cred că orice cuplu în care nu permiți nici măcar posibilitatea ipotetică, să zic așa, nici măcar ipoteze de-astea în care persoana aia de lângă tine ar putea fi atrasă sexual și de alte persoane, cred că în momentul ăla te condamn singur la o viață nefericită de cuplu, pentru că invalidează umanitatea celeilalte persoane. De fapt, ceea ce ține oamenii împreună nu este faptul că nu se fuc cu alții sau așa, ci ține oamenii împreună este dorința lor de a fi împreună și nimic altceva. Nu vă supărați. Nu vă supărați. Cu tot respectul. Dacă un astfel de cuplu în care ea face OnlyFans și ăla și ăla labă toată ziua e nefericit, oare singurul motiv posibil pentru care cuplul ăla e nefericit e că face ea OnlyFans? Oare nu cumva sunt 15 gorilioane de alte căcaturi în contextul respectiv care contribuie la starea de nefericire și nu doar acest singur unic context în care ea face OnlyFans și nimic altceva nu mai contează? Au existat de-a lungul istoriei recente chiar foarte multe exemple de cupluri foarte fericite în care unul din ei era poate un pic mai whatever, promiscuous. Deci nu poți să reduci pur și simplu, având în vedere că spectrul emoțiilor umane și cu atât mai mult spectrul emoțiilor umane în contextul unor relații, spectrul este atât de larg, este imposibil și este absolut stupid, nu vă supărați, să stai acum să zici există 1, 2 sau 3 elemente care dacă nu le ai pe astea n-ai nicio șansă la o relație fericită. Asta este o prostie, nu vă supărați.
Poate nu se duce. Majoritatea se duc. Poate chiar este loial că ea se sacrifică pentru amândoi ca să-și ia mașina aia scumpă, să-și facă casa, să-și pună niște bani deoparte și să lase toată povestea asta în spate după o perioadă de timp și să zică am făcut asta pentru noi. Nu lasă. Știi cum e? Cumva ca la jocurile de noroc. Ei, da, sigur. Nu ajungi să ai... Cât fac chestia asta? Cât rezistă? Până când nu o să mai câștige bani din asta. Pentru că nu ai cum să ai veniturile care OnlyFans, se vehiculează. OnlyFans e o păcănea, guys! OnlyFans e ca o păcănea! Da, fiind în domeniul ăsta, printr-un job normal, da? Că le-ai avea, nu? Și nu te-ai apucat să... Adică ăsta nu este un job normal? Cel mai vechi job din lume ever nu este un job normal? Ok, interesant. Să faci așa ceva. Dar nu ai cum, adică pe nivelul respectiv de cunoștințe, da? Tu nu poți să te duci să accesezi un job normal care să-ți permită ție să faci cât faci din videochat. Sunt sigur că sunt femei cu studii superioare care fac asta. La fel îți spun că nu o să ajungă să facă la fel de mulți bani. Și e foarte greu de convins-o. Îți zic eu, ba nu, îți zic eu! Persoană de genul ăsta să se readapteze la un nivel sau la un trai de viață normal sau poate chiar nu știu, neîndestulător din punct de vedere financiar după ce au avut nivelul de viață la cu case, cu mașini, cum spui tu, cu haine de firmă etică. Dar dacă produc suficient de mulți bani, îi investesc, trăiesc o viață ponderată câtă vreme fac chestia asta. Stai că a intrat mentalitatea leului. A intrat mentalitatea leului în joc. Dați-vă mai așa că a intrat leul în arenă. Și întrerup activitatea aia când zic că au ajuns la un prag. Să zicem că își pun în minte nu știu să facă un milion. Că ne imaginăm noi că milionul... Primul milion. Ăla ne va permite să trăim fără să mai muncim vreodată și o să ne creeze un venit pasiv. Cumpărăm niște, nu știu, apartamente și le închiriem. Da, se mai întâmplă și chestia asta. Se întâmplă? Da, se întâmplă. Funcționează? Pentru o perioadă de timp funcționează. După care, în momentul în care există un impas financiar, întotdeauna creierul tot se va duce la modalitatea prin care ai făcut cei mai mulți bani la un moment dat. Și dacă mai e deschisă posibilitatea, o vei face din nou. Și dacă faci această recidivă... De obicei o fac. De obicei o fac. Chiar dacă, să zicem, că au construit cu banii respectiv complexe rezidențiale sau multe lucruri care s-au întâmplat din sumele astea, o fac pentru că cred că este ușor. Pentru că corpul nu trăiește nicio experiență traumatică, da? Dar psihicul trăiește experiența traumatică. Dar raționamentul e că atâta timp cât nu-ți face rău, da? Că nu e ceva care să-ți afecteze sănătatea fizică. Și atunci, exact tiparul jocurilor de noroc, care nu ți afectează sănătatea fizică, cum e alcoolul sau, nu știu, consumul, da, de substanțe. Și atunci... Cum e fix tiparul jocurilor de noroc? Că n-am înțeles, n-a descris nici măcar o secundă în tot expozeul ăsta. Tiparul jocurilor de noroc. N-am văzut niciun tipar. Foarte greu de destructurat. Dacă ai o boală fizică datorită unui comportament care e interpretat ca fiind toxic, atunci e simplu. M-a durut, am făcut o operație, mi s-a întâmplat lucrul ăsta, mă las. Dar aici nu există nicio afecțiune pe corp. Și atunci e greu să renunți la un tipar care îți produce din punct de vedere financiar și... Măi, femeie, dar nu poți să spui asta despre orice job care gen îți produce bani? Nu poți să spui asta despre investițiile la bursă? Nu poți să spui asta despre, nu știu, orice job care îți produce bani la urma urmei? Problema e OnlyFans-ul sau jobul care îți produce bani? Problema e OnlyFans-ul sau e banul în sine? Banul care e ochiul dracului, by the way, în caz că nu știați. E fantastică chestia asta. Nu mai pot cu... Nu. Și care e chestia? Că vorbești despre psihologie, din păcate nu poți... Psihologia nu este o știință fixă, nu este matematică. Spectrul trăirilor umane este foarte, foarte larg și foarte mare.